Viața cu lui. Cred că l-am copt prea mult. Era mai mare când l-am pus în cuptor. M-am gândit să mănânc o bucată de carne înainte să sosească rudele. Vă place de ziua recunoștinței, nu? Era sărbătoarea preferată a mamei. Îi plăcea să gătească. Începea cu o lună mai devreme. Pregătea o mulțime de mâncăruri. Uneori pregătea 400 de kilograme din același preparat. Cartofi dulci. Apoi încerca să ți bage pe gât la cină. Mănânc o porție de cartofi lui, mai sunt destui în cuptor și în garaj. Restul e la familia Johnson. Mamele voastre au procedat vreodată așa? Ați mâncat tot și ați ajuns la desert. Deodată se ridică și țipă: afinele! Am uitat de ele! Adu-le lui! Sunt pe raftul al doilea! Mamă, am trecut la altfel de mâncare. Și îți dai seama că îmbătrânești când imediat după ce ai terminat de mâncat cauți un loc să te întinzi. Vă urez o zi a recunoștinței minunată. Vizionare plăcută. A patra zi de joi din noiembrie. Ia te uită, ce nenorocire. Probabil vă întrebați cum se face că o petrecere absolut normală de ziua recunoștinței s-a transformat într-un asemenea dezastru. Vai de mine, ia te uită. Cunoașteți manevra Heimlich? Dacă l-ar vedea verișoara Sofie! E o poveste interesantă. A început în miercurea dinaintea zilei recunoștinței. De ce trebuie să joc rolul curcanului în fiecare an? Vreau să fiu scoanto. Ești singurul care știe replicile curcanului. Dacă înjoci odată rolul curcanului, nu mai scap toată viața. Te rog, lui, la anul vei fi scoanto, pe cuvânt de directoare. Vor râde de mine. Nimeni nu va râde de tine. Vor cloncăni. Nimeni nu va cloncăni la tine. Doar anul acesta, te rog. Voi coace pâine pentru sărbătoarea recoltei. Eu voi aduce porumbul, chiar dacă i-am învățat pe pelerin cum se cultivă. Nu sunt sigur de ce am fost invitat. Cred că trebuie să zbor. Hei, lui, să-ți auzim cântul. Glu, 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 glu. Glu, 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 glu. Glu, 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 glu. Ce ai de spus în apărarea ta? V-am spus că mă vor necăji. Auziți cum cloncăne toți? Ăsta nu e un motiv să te arunci peste copii. 4 copii sunt la cabinetul medical cu mușcături de curcan. M-am împiedicat. Cum vrei să descopere copiii semnificația zilei recunoștinței? Ar putea să citească o carte. Luni dimineața vei prezenta un referat în fața întregii școli despre semnificația zilei recunoștinței. Înțelegi? Dar nu cunosc semnificația zilei recunoștinței. Până luni o vei afla. Altfel vei fi exmatriculat 2 săptămâni. Aveam 5 zile la dispoziție să aflu răspunsul. Toaletă. M-am gândit că e cazul să încep imediat. Furculiță. Termometru pentru carne. Burete. Mamă, care e semnificația zilei recunoștinței? Toată lumea știe. Plăcinta cu dovleac. Plăcintă cu dovleac? Firește. Pe de o parte e umplutura de dovleac, pe de altă parte foile de plăcintă. 2 entități total separate, dar combinate și coapte la 170 de grade, formează un preparat delicios. Iată semnificația. Nu scrie nimic despre asta în cărțile de istorie. Lui, privește cu atenție semnificația zilei recunoștinței. Pa, mamă! Mulțumesc! Încă o dată mi-ai fost de mare ajutor. Cu plăcere, dragul meu. Da, mă și vedeam spunând în fața întregii școli că semnificația acestei sărbători e plăcinta cu dovleac. Era timpul să apelez la altcineva. Vii să mă ajuți, Danny? Da, vin imediat. Mie de mulțumiri, ticălos mic. Hei, tată, ai puțin timp liber? Sigur, nu mă băga în seamă, nu e nevoie să mă ajuți, fac puțin yoga. Ieri discutam cu prietenii mei despre semnificația zilei recunoștinței. Mi-am zis că, dacă știe cineva, tu ești acela. Sigur că da. Sunt un izvor de cunoștințe. Semnificația zilei recunoștinței, da? Ca orice altă sărbătoare, provine dintr-un cuvânt latinesc. În traducere liberă înseamnă oameni enervanți adunați în casa ta. Mulțumesc, tată. Nu, vorbesc serios. Așa a început totul. De câte ori apăreau oameni enervanți în casa ta, ziceai că e sărbătoare. Lui, Andy, ajutați-mă să pregătesc masa. Nu pot, sunt ocupat. Bunica,
să nu așez lângă geam, o să răcească. Vărul Keith nu trebuie să stea lângă bunica, îi datorează bani. Mătușa Silvia nu vrea să stea lângă vărul Joey pentru că odată a făcut comentarii despre peruca A durat mai mult de o oră, dar abia terminaserăm jocul complicat al familiei Anderson când... Unchiul Sammy va sta în capul mesei. Sammy, cine l-a invitat pe ăsta? Andy. Tata nu-l putea suferi pe unchiul Sammy și nu pentru că era vărul mamei sau pentru că nu făcuse armata. Îl ura pentru că era bogat și pentru că mereu avea grijă să-i amintească asta tatei. Ce? Nu l-a invitat regina Elisabeta anul acesta? Englezii nu sărbătoare ziua recunoștinței. Și așa ne întoarcem la întrebarea mea. Care e semnificația zilei recunoștinței? Știe careva? Știu locul ideal pentru drăguțul de Sammy. Va avea propria sală de mese. O să-i placă la nebunie. Andy, Sammy poate să stea lângă mine. Știi, ar trebui să-i dai o șansă. Ce vrei să spui? În fiecare an insistă să taie curcanul de parcă ar fi casa lui. Ce naiba? Păi, ne-am împrumutat banii ăia, știi? I-am dat înapoi. Ce mai vrea? Sânge? În fiecare an povestește aceeași întâmplare. Cum îi pasă că stră bunicul lui spăla puntea navei Mayflower? Lăudă rosul. Asta e semnificația zilei recunoștinței lui. Odată pe an te întâlnești cu toate rudele și încerci să faci să creadă că duci o viață mai bună decât a lor. Acum înțeleg. Cu fiecare an, petrecerea de ziua recunoștinței lua amploare. Așa că mama se trezea tot mai devreme să pună curcanul la cuptor. Când se va coace? De Crăciun? Și ce dacă îl servim crud? Ce mai contează câțiva microbi în plus în familie? Se va coace. Avem destul timp. Nu deschid eu. Pe la prânz au început să sosească. Tatei îi plăcea cel mai mult această parte a sărbătorii. Keith, mă bucur că ai venit. Fii atent. Keith, mă bucur să te revăd. Te caută bunica. Vai de mine, a venit deja? Silvia, a mai trecut un an. Îți vine să crezi? Scuze că am întârziat. Urmărește-mă, te rog. Silvia, sărbători fericite. Ador coafura ta. Joey, de vină? Ce ți-a spus? Arăți super, Mimi. Mătușa Mimi e supărată de pe vremea lui Eisenhower. Nu vorbește cu nimeni. Mimi, dragă, tu ești sufletul petrecerii. Să-ți iau haina, draga mea? Nu, că nu stau mult. Pe la ora 1, casa noastră liniștită devenise câmpul de luptă al rivalilor din familia Anderson. Mai ciudat era că singurul care se simțea cu adevărat bine era tata. Cine bea vin? Silvia, ador puloverul tău. L-ai croșetat singură? Nu mă îndoiesc. Wow, ce fel de medicamente i-ai dat tatei? Pilule de fericire? Nu, dar nu a venit unchiul Sammy. E 2:30, nu mai vine. Gata. A sosit în curând. Te iubesc, bunico, dar ca întotdeauna delirezi. Hai lui, cheamă pe copii, e timpul pentru meciul anual de fotbal. Ce mai stați? Ce meci anual de fotbal? Cine crede că suntem? Familia Kennedy? Roșu 21, verde 34, armata e pe cer. Mi-ești gata, tată? Mor de frig. Gata, copii, să începem. Domnule Anderson, aici! Aruncuiți! Aici! Ce naiba e asta? Ce cu zgomotul Hei, ăsta? tată, e unchiul Sammy. A sosit. Marfă, hai să-l întâmpinăm, veniți! Ce conduce de data asta domnul Saci cu bani? O mașină decapotabilă sport? Ceva mai mare. O mașină nemțească? O limuzină luxoasă? Un avion cu două motoare, cu Ce? Nu turbopropulsie. vine să cred. A sosit Sammy. Lui, adu-mi lansatorul de rachete. Regret, tată. Cunoști regulile stupide ale mamei. Fără depozit de armament în curte. N-ar fi trebuit să fiu de acord. La mulți ani, Andy! Mulțumesc și ție la fel, Sammy. Ce zici de noua mea jucărie? Am văzut altele și mai mari. Adevărul e că tocmai eram în toiul meciului de ziua recunoștinței, Sammy. Cine te crezi, Kennedy? Anulează-l.
Voiam să-i duc la plimbare pe copii pe cerul acesta minunat. Întreabă-i dacă vor, dar nu cred că sunt interesat.